Șoldănăștenii vor să se implice activ în soluționarea problemelor comunității. Despre aceasta ei au vorbit cu Ion Cuculescu, primarul de Șoldănești, în cadrul unor consultări publice privind investițiile capitale preconizate pentru a fi valorificate pe parcursul anului curent. Oamenii și-au spus oful și chiar au venit și cu niște propuneri pentru dezvoltarea urbei. Printre prioritățile principale sunt aprovizionarea cu apă potabilă, acces la sistemul de canalizare, iluminarea stradală și reparația drumurilor. Evenimentul a avut drept scop implicarea activă a orășenilor în factorul decizional al APL. Oamenii și-au demonstrat receptivitatea prin prezența lor masivă la consultările publice. Chiar în debutul adunării, Ion Cuculescu a precizat obiectivele prioritare pe care administrația orașului și-a propus să le realizeze în acest an. Pe anul acesta totuși ne gândim să scoatem la capăt cu acoperiș, cu geamurile, cu grădinița Andrieș. Avem la etapa 2 este întors proiectul de iluminare stradală, proiectul cu strada centrală de 25 de milioane. Oamenii au primit și o listă cu priorități. Ei au fost rugați să le indice pe cele mai importante. Participanții la întrunire au salutat prioritățile selectate de edil și au cerut ca acestea să fie realizate cât mai curând. În final, șoldăneștenii au considerat că prioritar este aprovizionarea cu apă și construcția sistemului de canalizare. Că părerea dumneavoastră ar fi ca toate mijloacele disponibile ale... Tot ce e posibil și eu aș zice că este unul cu prioritate. Asupra aprovizionării cu apă. Aprovizionare cu apă și canalizare. Canalizarea orașului. Și canalizarea este asta. Al doilea lucru pe care participanții la consultările publice l-au subliniat este iluminarea stradală. Locuitorii s-au arătat îngrijorați de bezna în care stau unele străzi din oraș. Timp de iarnă, când după ore 4, când se începe lumina, e nu știu măcar să iasă pe școală. E întuneric și mai ales strada asta, spre poliție, strada Victorie. Mergi ca întuneric. Tot de siguranța și protecția copiilor ține și amenajarea teritoriului grădiniței Mărțișor. Angajații instituției preșcolare au menționat că gardul din preajma clădirii este în stare deplorabilă. În zilele însorite, micuții sunt scoși la plimblare, iar câinii atacă educatorii și copiii. În plus, în timpul nopții, pe teritoriul grădiniței vin diferite persoane care fac dezordine. Am semnat pentru ocrotirea vieții și sănătății copiilor, dar vin câini din găurile cele de gard, vin câini în teritoriu. Noi nici nu putem să-i apărăm. Când vin așa o turmă mare de câini, deci nu știu ce să facem. Măcar ceva de făcut cu gardul celălalt. Dat fiind bugetul auster al primăriei, participanții au venit cu niște propuneri pentru a soluționa problema financiară. Spre exemplu, consilierul raional și orășenesc Maria Nasu a propus administrației publice locale să facă o listă a ONG-urilor din teritoriu. Ex-deputata în Parlamentul Republicii Moldova este convinsă că prin intermediul acestor organizații non-guvernamentale ar putea scrie mai multe proiecte. Pentru a înțelege cetățeanul cum vine banul și cum este gestionat, trebuie să fie atunci când se dă primire și să vedem și calitatea. Noi să primim calitatea. Pentru că sunt de proastă calitate multe lucrări. Dar astăzi, concret, revin, cum a zis domnul Țurcan, să vedem ce se poate de făcut în Șoldănești. Dar dacă noi nu mă așteptăm și nu se poate, mai bine mai rătăm, mai vedem, mai nimic, fără de bani nu face nimic. Pe lista obiectivelor, oamenii au punctat și alte probleme care nu erau indicate în agenda primarului. Mai mulți șoldăneșteni au solicitat organizarea unei rute prin oraș, alții au cerut reparația capitală a școlii de muzică. Un alt obiectiv ar fi amenajarea estetică a orașului. O bună parte din orășeni sunt preocupați de lipsa WC-urilor publice și cer soluționarea acestei probleme. Altă solicitare ține și de amenajarea mai multor treceri de pietoni. Ion Cuculescu, primar de Șoldănești, a menționat că va ține cont de toate doleanțele cetățenilor și împreună vor încerca să găsească soluții cât mai degrabă. Evenimentul a fost desfășurat în cadrul proiectului Sporirea Transparenței Investițiilor Capitale Publice prin consultarea propunerilor cu locuitorii comunităților implementată de Cuvântul și alte ziare, membre ale Asociației Presei Independente, cu suportul financiar al Ambasadei Marii Britanii la Chișinău din Fondul pentru Bună Guvernare.